Salutare tuturor și bine v-am regăsit pe canalul SS Media. Al 11-lea episod al seriei noastre de podcasturi îl are ca invitat pe un fost profesor de geografie, care acum și-a deschis propria agenție de turism și care a scris și 2 cărți despre acest subiect. Vi-l prezentăm pe domnul Andrei Ionel Bergeci. Salutare, Sabah, chiar mă bucur că, uite, mă întâlnesc cu elevii mei să facem așa ceva. Când am văzut podcastul tău, chiar am zis, băi, trebuie să, obligatoriu, vreau să trec și eu pe aici. Mai ales că n-am mai fost de mult la un astfel de podcast și îmi place să merg pe la ele. Ziceai, fost profesor? Ok, da. Mie îmi place să cred că încă mai sunt profesor de geografie, chiar dacă momentan nu mai lucrez în branșă, pentru că nu mai am timpul necesar, dar mai pregătesc așa câțiva elevi în particular, Da. să zicem, să-mi mențin tonusul, ca să zic așa, de a preda. Pentru că îmi ocupă foarte mult timp business-ul și momentan nu prea mai permite timpul. Bine v-am găsit, domnule Ionel, și mulțumim că ați acceptat invitația noastră la podcast. Bine te-am găsit, Sabah. Prima curiozitate pe care o avem se referă la trecutul dumneavoastră. Atunci când erați profesor și încă sunteți profesor, ne puteți da mai multe detalii despre unde ați lucrat și ce experiențe ați avut în... Deci ca profesor doar la școala voastră la Mark Twain, unde mi-a plăcut foarte mult. A fost o mega experiență. Mulțumesc tuturor de acolo care m-au susținut. Mulțumesc și elevilor și colegilor mei profesori și tuturor, că a fost foarte frumos. A fost așa o aventură care a venit cumva într-un moment destul de potrivit, zic eu. Recunosc că primul an de predat a fost destul de greu, că ne-am cunoscut noi doi, de fapt, pentru că tocmai în 2020 am început, în toamna lui 2020 am început direct cu predatul online, nu v-am văzut la fețe decât târziu, în luna februarie sau martie 2021. Parcă. După pandemie. Da, când s-a mai dat drumul la circulație. Până atunci doar online și mi-a fost foarte greu. Mi s-a părut ciudat că așa în primul meu an de predare să predau online. De atât că s-a întâmplat și asta am făcut-o. Am fost și pe la școală, în perioada respectivă era goală, era așa un pic deprimant să te plimbi prin școala respectivă fără să fie elevi în ea. Și distracția adevărată pentru mine a început abia anul următor, când s-a venit la școală și în sfârșit ne-am văzut fizic. Cam asta e. Și ne-ar interesa să știm ce v-a determinat să vă axați pe acest subiect al geografiei? La geografie spun cum a fost. Eu sunt unul dintre acele cazuri mai rare, zic eu, care se hotărăsc așa de vreme, de prin clasa 8-a m-am hotărât să urmez calea geografiei. De ce? Pentru că datorită unei profesoare care pur și simplu a știut să mă îmbârlige, să zicem așa, pe domeniul ăsta. Și chiar și Alina o cheamă, chiar și astăzi mai stăm de vorbă câteodată și mai schimbăm impresii. Și îi spun, vezi că datorită ție am urmat geografia. Deci m-am hotărât prin clasa 8-a, atenție. Și am ținut această hotărâre până în anul întâi de facultate, până în clasa 12-a, când m-am dus să mă înscriu la facultate. De fapt, se lega într-un fel de cealaltă pasiune a mea, care era mersul pe munte și este în continuare. Lumea zice că am mers pe munte pentru că ai dat la geografie. De fapt, este fix invers. Am dat la geografie pentru că îmi plăcea muntele și pentru că am avut un profesor model. Deci iată ce înseamnă eu aș fi vrut, poate cine știe, din câteva sute de elevi pe care le-am avut la Mark Twain, măcar unul să fi rămas așa de impresionat de materie încât să meargă mai departe în domeniul geografiei. Nu neapărat în România, că știu că sunt mulți din afara țării, multe familii mixte, de mai multe naționalități, poate în alte țări. Dar dacă cineva vrea să vină să facă geografie în România, eu îi stau la dispoziție oricând. Țin legătura cu toți profesorii, cu toată facultatea și pot intermedia orice fel de... Și eu recomand foarte mult pe domnul, deci cu mare încredere că o să reușiți dacă vreți să faceți geografie cu dânsul. Mulțumesc. Și din câte știm noi, știu că aveți o agenție de turism.
Da, asta, agenția are și ea povestea ei. O să încep așa cu începutul, undeva acum vreo, să zic, 14 ani, să fie 14 sau 15 ani de zile. Lucram în cadastru, după care am demisionat din cadastru, m-am angajat la Meteo, sunt meteorolog, 4 ani de zile experiență ca meteorolog am, asta înainte să vin la școală. Și eu călătoream foarte mult și făceam numai tâmpenii, ca să zic așa, numai prostii prin București. Mă băgam în tot felul de clădiri abandonate, făceam poze pe care nu le avea nimeni la ora respectivă și deschisesem un blog. Acum, anul ăsta, este la modă să faci un vlog sau un podcast, cum facem noi acum. Acum vreo 15 ani de zile era la modă să faci un blog, adică să scrii pe un site ce îți trece prin cap și să ai cât mai multe accesări, vizualizări. Era ceva mișto, pur și simplu, ceva frumos de făcut, care îți ocupă timpul și așa mai departe. Și așa am ajuns eu cunoscut cu blogul meu de atunci, se numea Explorator Urban. Și între timp lumea mă întreba, dar cum ajungem acolo? Păi nu pot să spun, că dacă îți spun cum ajungem acolo, se duce tot farmecul. Dar dacă vrei, te duc eu. Și am început să fac mici excursii așa și lumea a început să vină. Adică să organizez așa între prieteni, ceva excursii la obiectivele respective. Era toate în București sau lângă București. Am început cu forturile. Dacă vrea cineva să vadă forturile de la marginea orașului, cu plăcere îl duc acolo. După care am extins blogul respectiv la toate călătorile pe care le făceam, inclusiv pe munte, în alte orașe și așa mai departe. Bulgaria am început să o vizitez atunci, Serbia. Și de la blog, încet, încet s-a adunat foarte mult material, care am observat că, cu nonșalanță, să zic așa, era preluat și de alții blogări, de alte site-uri, uneori cu permisiunea mea, altor fără permisiunea mea. Și mi-am dat seama că mai bine fac eu o altă treabă. Mai bine, în 2015 m-am hotărât, sau 2014. Dau jos tot de pe blog, oricum nu mai era la mod, deja trecuseră ani de zile. Dau jos tot de pe site și scriu o carte. Le pun pe toate într-o carte. Am avut inițial 2000 de fotografii, au rămas 550. Era o carte foarte groasă. Și când am terminat-o, mi-am dat seama, am avut un prieten care mi-a editat-o pentru o sumă de nimic, practic, aproape gratis. Cred că a făcut muncă voluntară mai degrabă. În 2015 s-a întâmplat asta, am terminat-o. Bă, ce fac? Că este o carte imensă, dacă dai cuiva în cap cu cartea respectivă, poți să-l omori. Că erau 400 de pagini și fiind fotografie am zis că neapărat trebuie să fie o hârtie de calitate și aici o carte extrem de mare și scumpă. Și mi-a venit ideea să strâng fonduri într-un fel. Mi-au dat tot felul de site-uri. Du-te pe ăla, pe Indiegogo, pe nu mai știu, de astea campanii de strângere de fonduri. Eu n-am avut încredere în ele. Am zis, băi, eu zic că sunt în stare să-mi pornesc propria mea campanie de strâns fonduri. Am pus cartea pe un DVD. Pe vremea aia încă se mai putea lucra cu DVD-uri la aproape orice calculator. Și am început să fac niște excursii. Am lansat niște excursii în București, pietonale, deci fără niciun fel de costuri așa. La un moment dat am pus, la mișto să spun așa, am pus un cost simbolic de 1 leu de persoană, numai ca să-i enervez pe alții, nu ca să câștig ceva bani. Au mers foarte bine, au venit câteva sute de oameni la fiecare excursie, deci chiar au mers foarte, foarte bine și în urma unor donații am vândut vreo câteva sute de DVD-uri, deci varianta electronică a cărții. Am strâns niște bani, nu foarte mulți, dar mi-au ajuns cât să lansez cartea respectivă. Deci am tipărit cartea, prima mea carte am tipărit-o din fondurile obținute din excursii în București. Bun, după ce în 2016 s-a lansat prima mea carte și după aia, ok, mi-am văzut visul împlinit, ce facem, că sunt atâtea sute de persoane care mă întreabă unde mergem în weekend. Și abia atunci mi-am dat seama că ar fi frumos să mi fac un paravan constituind dintr-o formă juridică agenția mea de turism și am demarat procedurile să-mi scot toate actele în regulă și am avut și agenția de turism, care funcționează de atunci. Și am dezvoltat așa puțin, nu pot să zic că suntem cam de 7-8 ani de zile, facem în general excursii de weekend, cu mici excepții în sezonul calm, plecăm și câte o săptămână, câte 9 zile.
Și e un mod așa de viață plăcut. Mai vin persoane noi, mai vin și persoane vechi, e fain. Și vrem să vă întrebăm, ce anume v-a inspirat să scrieți aceste cărți? Da, primul volum de fapt a fost o adunătură, să zic așa, o tocană, o tocăniță de materiale pe care eu le-am creat începând cu 2008, când am pornit prima oară cu blogul meu. Deci din 2008 până în 2015, 7 ani de zile, eu am adunat material și am scris într-una pe blog, am scris mult, am mai și tăiat din ele pentru că scrisesem mult prea mult și alea care nu mi-au plăcut mie așa cum au ieșit le-am mai șters. Le-am luat o parte și le-am mai cizelat puțin, le-am îmbunătățit să arate text de carte și așa mai departe. Și iată au ieșit vreo 20 ceva de capitole, 28 cred că sunt în primul volum. În schimb, diferența cu al doilea volum este un fel de retrospectivă, să zic așa, unor excursii foarte reușite pe care le-am făcut. Al doilea volum se lansează pe 15 mai anul acesta, apropo. Eu o să am o lansare. Este o retrospectivă de excursii reușite, un calup de interviuri cu niște personaje cheie ale existenței noastre ca agenție de turism și ca activitate de cercetare în general, plus alte lucruri frumoase. Deci este o carte la care n-am lucrat, pot să zic, n-am lucrat doar eu, doar am moderat o bună parte din ea. În rest, m-au ajutat și prietenii foarte mult și, bineînțeles, oamenii care au călătorit cu mine, că altfel nu se putea. Și este ceea ce ați ales să faceți în cariera dumneavoastră, ce ați dorit să faceți de când erați, adică, nu știu, un copil mic, adolescent, sau ați avut alte pasiune decât geografia? Nu, în adolescență n-am avut nicio altă pasiune, deci doar mersul pe munte și geografia, pe care geografia, mă rog, în liceu am învățat-o și eu cum am putut. Nu aveam numai note de 10, Doamne ferește, aveam și note mai mici, adică ca orice elev. Dar am rezistat așa cu ideea de a da la geografie la facultate și am mers înainte. Eu, când eram în liceu, promovam mersul pe munte. Eram într-o școală de ghizi montani, un curs din ăsta de pregătire, care, mă rog, amestecau așa distracția cu învățarea și cu muntele în general și promovam activitățile astea. Participam la tot felul de concursuri de fotografie, de orientare turistică și tot felul de trofee pe munte și așa mai departe. Cam așa mi-am desfășurat activitatea în liceu, care cam atunci a început. Pe urmă, facultatea cu practicile, cu studenții, colegii mei, profesorii. De multe ori am plecat și singur în facultate, am călătorit în multe locuri singur, mai ales în România și pe urmă și în Bulgaria și în Serbia, pentru că am avut surpriza să constat că la facultate nu prea, adică colegii mei erau cam comozi, să spunem așa, nu toți eram la fel de pasionați și ne întâlneam foarte, foarte greu, 1, 2, 3 persoane să plecăm pe undeva și atunci nu puteam să stau după ei. Am zis, ok, nu vă supărați, dar eu merg. Și am călătorit și în felul ăsta. Dar a fost frumos și mi-am vizitat țara în perioada studenției, zic eu. Dar abia după aia am început să mă mai extind un pic, să fac și deplasări mai lungi. Odată au apărut și serviciul, salariul, cam așa e. Asta e evoluat. Și puteți, vă rog, să ne spuneți ce aspirații și obiective aveți pentru viitor? Nu știu cum să zic, viitorul e în prezent. De obicei, eu obișnuiesc să trăiesc în prezent, îmi fac așa planuri. Bineînțeles, cine intră la mine pe site știe unde o să fiu peste câteva luni, de exemplu, sau în august sau în septembrie, că am excursii programate și la toate excursiile pe care le fac sunt și prezent. Asta e important de știut. Deci eu le organizez și eu le ghidez. Bine că am ajuns la toate, n-am lipsit chiar și dacă s-a pus problema să lipsesc de la câteva, tot n-am lipsit de la ele. Da. Deși aveam motive serioase să lipsesc, dar asta e viața. Pe viitor vreau să cresc un pic, să mut un pic obiectul de activitate al agenției, că am lucrat mai mult cu turiști români până acum. M-am gândit, văzând și făcând așa un schimb de experiență cu cei din afară, cu externul,
m-am gândit să lucrez și cu turiștii străini care vin în România și vor să viziteze țara. Deci și eu, într-adevăr, pe ai noștri vreau să-i iau și să-i plimb în alte țări, poate mai îndepărtate. Și pe străini vreau să-i plimb în România și oriunde mi-ar cere ei. Vreau să fac așa un proiect de plasări de o zi sau două, chiar și de jumătate de zi în București. Cam atât. Și puteți să-mi spuneți site-ul dumneavoastră ca să vă caută telespectatorii? Da, pe site geoarhiva.com. Prima oară s-a numit, deci proiectul meu s-a numit Arhiva de Geografie, așa se numesc și cărțile, volumul 1 și volumul 2, Arhiva de Geografie. Dar business-ul l-am denumit așa mai pe scurt, ca să nu fie 3 cuvinte, că era cam lung. Și plus că nu sunt eu singurul geograf din România și era iurea că monopolizez denumirea asta de Arhiva de Geografie, deși puteam să o fac. Dar nu, am spus să se numească GeoArhiva, am unit așa termenii. De geoarhiva.com, de la community. Lăsăm un link în descriere. Da, sigur, lăsați, nu e problemă. geoarhiva.com, acolo găsiți mai multe chestii, găsiți și ce a mai rămas din blogul meu, să mai scriu pe el, promit. Găsiți și excursiile pe care le fac. Practic, ăla e programul meu, căci ca planul de viitor. Viitorul apropiat este deja pe site, viitorul îndepărtat, nu știu, vedem ce îmi rezervă viața, că oricum am întâmpinat foarte multe obstacole și am renunțat să mai fac planuri pe termen foarte lung, că se întâmplă tot felul de nebunii, ai văzut și tu, și n-are sens. Da. Pe termen scurt fac planuri pe termen lung, n-are niciun sens. Mergem cu valul, ca să zic așa. Da. Și ca ultimă întrebare, aveți un sfat pe care doriți să-l împărtășiți cu cineva care dorește să urmeze o carieră asemănătoare cu dumneavoastră? Da, sfatul principal este să fie pasionat și să-și vadă de treabă în sensul ăsta, să fie înfipt în domeniu. Pentru că, spun și de ce, Sabah. La noi, deci facultatea de geografie, cred că ea însăși este un business și unul foarte reușit. Eu n-am nimic împotrivă. Bine că există studenți, dar sunt câteva sute, vreo 5, 600, 700 de studenți care termină într-un singur an de zile facultatea de geografie. Acum îți dai seama că există locuri de muncă în domeniul ăsta, destul de multe, și în meteorologie, și în cartografie, cadastru, și în planificare teritorială, pe la primării, din diverse locuri, dar nu sunt chiar atât de multe. Și totuși, deci o mare parte dintre absolvenți ajung să lucreze la McDonald's sau cine știe alte domenii, ok, ajung departe în alte domenii. Am mulți prieteni care au ajuns departe și au ajuns foarte bine. Dar în niciun caz în geografie. Ei doar au facultatea și au luat diploma și s-au reorientat pentru că n-aveau unde să-și găsească. O parte au plecat și din țară, deci se poate face și asta. Dar eu vă spun, dacă vreți să faceți geografie, trebuie să fiți foarte pasionați și practic, faceți propriul rost în viață. Să fiți cei mai buni pe domeniu, pentru că este o bătaie foarte, foarte mare pe locuri. Și dacă e unul mai bun decât voi, din aia 700, la revedere, adică îți ia locul pe post. Și asta e. Deci, cu multă pasiune. Nu vă băgați în geografie dacă nu vă place, doar ca să faceți o facultate sau să... Nu. Faceți alta dacă vreți. Dar dacă vă place foarte, foarte mult, dacă aveți experiență să mergeți pe teren, dacă vă place să ieșiți pe natură sau să faceți analize, să faceți știință, cercetare, cam azi geografia e o știință teoretică. Deci trebuie multă cercetare, multă teorie, mult teren, să pleci, să faci munte, să faci orașe. Facultatea în sine nu e foarte... Sunt niște profesori foarte severi acolo care... treci mai greu. Câteva examene pe 1-2 pe an se trec foarte greu câteva examene. Sunt și examene destul de ușoare pe care le iei, dar cele mai multe nu sunt de neglijat, să zicem așa. Da. Deci cam asta e, multă pasiune. Și voință, că fără pasiune n-ai cum să... Categoric. Da. Din pasiune, dacă îți place, orice se poate întâmpla, reușești, munții din loc dacă îți place ceea ce faci. Asta e important. Da. Deci să nu mergi la facultate numai ca să o faceți. Că se cam cunoaște, adică se vede de la o poștă. Cine a venit la facultate din pasiune și cine a venit la facultate așa, că le-a trimis părinții. Ok, Doamne ajută, bine că s-au dus. Dar se cunoaște. Da.
Vă mulțumim foarte mult, domnule Ionel, pentru Chiar mă bucur. Deci Zabac, apropo, este unul dintre elevii domnului. Elevii mei care rămâne veșnic. Eu nu-mi place să zic foștii mei colegi, foștii mei elevi, foștii mei... Nu, toți sunt actuali. Deci, pentru mine, eu când mă refer la școala Martoi, mă refer la colegii mei din Martoi. Chiar dacă în prezent se întâmplă să nu mai lucrez acolo, din lipsa timpului meu. Dar pentru mine toți sunt actuali, și elevii mei actuali, și colegii mei, profesori, și la cei de la Meteo. Când mă gândesc la ei, eu încă mă exprim la noi la Meteo. Mă gândesc la serviciul pe care l-am avut din 2014 până în 2018. La noi la Meteo sau la noi la școală și așa mai departe. Și îmi doresc să revin oriunde. Îmi doresc să revin și la școală și la Meteo și peste tot. Au fost super experiențe pe care oricând le-aș relua. Dacă vreodată mai găsesc niște timp, dacă mă mai primește înapoi, evident, sigur. Cu multă plăcere le-aș relua. Adică au fost foarte frumoase experiențe. Dacă se poate, puteți să ne împărtășiți puține evenimente din Meteo. De la Meteo, o grămadă de nebunii am făcut și la Meteo. Plecam singur să studiez stațiile meteorologice, pentru că practic lucram într-un laborator care se ocupa cu coordonarea rețelei de stații meteo și plecam în tot felul de stații, inclusiv pe munte. Avem stații meteo pe munte sus și urcam singur la ele din fondurile proprii, fără să, Doamne ferește, să cer bani de la cineva, și făceam activitate de cercetare pe teren în sensul ăsta. Cel mai frumos, veneau grupuri de copii la noi, la Meteo, la Băneasa, să viziteze platforma, și am și ghidat foarte multe. Cam de atunci am început să ghidez grupuri și a fost foarte frumos, să zic așa. Îmbinam turismul, am lucrat de multe ori în paralel. Joburile au mers în paralel cu agenția de turism, să zicem așa, și într-un final am luat decizia, gata, nu se mai poate, e prea mult pentru mine, hai să iau o decizie și să urmez un singur culoar, să nu mai aleg pe 2 sau 3 culoare, că nu e sănătos. Dar am lucrat și în paralel. Și asta mi-a plăcut la Meteo. Am dus grupuri de elevi în platformă, am fost în munți, am vizitat stațiile și am făcut cercetare. Am scris o parte din manualul de instrucțiuni de măsurare și observare a parametrilor și tot felul de... A fost foarte frumos. Salutări tuturor care și ne ascultă. Și mereu ați reușit să împărțiți timpul între turismul și când erați profesor, adică ați reușit să aveți timp pentru ambele? Foarte, foarte greu, foarte greu. Veneam obosit lunea, mai ales era o zi criminală pentru mine lunea. Vinerea, știam că ajung acasă a doua zi dimineață, mă trezesc la 4, era cam... Dar trebuie să mă și învoiesc în câteva zile și îmi venea foarte greu să mă învoiesc, pentru că e greu să pleci o zi întreagă de la școală, să lași toate clasele de izbeliște. La fel, foarte greu să găsești profesor să-ți țină orele, să te înlocuiască, deci se dădea peste cap o întreagă școală dacă plecai o zi. Și mai mult asta m-a determinat pe mine să mă gândesc mai serios. Nu faptul, deci mi-a plăcut foarte mult, m-am dedicat cât am putut de mult activității, dar problema este cu disponibilitatea mea fizică. Deci dacă vreau să plec o zi, v-am zis, se dă peste cap toată școala, și atunci am ales culoarul de urmat și l-am urmat. N-am ce face cu toată părerea de rău. Da? Deci vă mulțumim foarte mult, domnule Ionel, pentru timpul acordat și pentru prezența voastră la podcast. Și vă mulțumim, telespectatorii, că v-ați uitat la podcastul nostru până la capăt. Dacă țineți la noi și vă place podcasturile, vă rog să dați un like, un subscribe, un share și pe data viitoare. Seară plăcută să aveți!